Știi, face ceva, știi de noi, știi de bani. Că mi-a fata și de bani. Băi, sarmale, Confes sau cu pășale. Iar casa atrag! Mi-a venit să joc de la bune, că mie că... Să nu mereu cu parchetul. Nu. Că la... Păi... Iar casa! Câte? 5. Ia uza mult! Ia uza! Sarmal cu pută. Și femeie nepută. Ia uza! Bă! Iar casa! Nu mă să mă osenească adevărat să mă pierd tocarea. Iar că e. Ia uza! Păcat că țineți cu 3,80. Am mai prima dată. Mai prima dată, bă. La bun